Bună, dragii mei, ne reîntâlnim pentru o nouă lecție de fizică. Înainte de a vedea despre ce e vorba, permiteți-mi să fac un scurt comentariu. De ună zi, întâmplător, am dat peste un canal de YouTube de niște lecții, nu de fizică, de pildă, o lecție era legată de cum să faci fasole bătută, alta de cum să faci varză cărită, care avea un număr mare, imens, de ordinul zecilor de mii de accesări. Eu sper ca ce discutăm noi să vă fie util. E adevărat, nu la fel ca și cum să faci fasolea bătută sau varza călită, dar să vă fie util pentru ce învățați voi la fizică. Bun, asta așa ca un comentariu ca să destindem un pic atmosfera. În fapt, ce o să discutăm astăzi? Fizica aplicată, echilibru mecanic al solidului rigid, clasa a noua. Deci este o lecție pentru clasa a noua, care vine să continue lecția pe care am, probabil, ați văzut-o data trecută. Este și motivul pentru care v-am pus citatul acesta pe care pare om de știință, cunoscutul om de știință Albert Einstein, l-a precizat la un moment dat, în sensul că lucrurile trebuie să meargă înainte, da? Dacă vrem să ne păstrăm echilibru fier și mecanic. Bun. Despre ce va fi vorba? Va fi vorba de niște aplicații practice, de niște aplicații teoretice și cu caracter experimental legate de echilibru mecanic al solidului rigid. Mai concret, este vorba de niște probleme legate de noțiuni discutate în lecția trecută. E vorba de centru de greutate, de compunerea forțelor paralele și, în general, de echilibru mecanic al solidului rigid. Bun, acestea fiind zise, hai să trecem la treabă. O prima aplicație este legată de determinarea centrului de greutate. Este vorba chiar de o problemă pe care am analizat-o la sfârșitul lecției trecute. Dacă vă aduceți aminte, e vorba de o placă omogenă, da? Asta e placa omogenă și care are aceeași grosime pe toată suprafața ei și data trecută am identificat o metodă practică de determinare a centrului de greutate care se baza pe împărțirea corpului respectiv în două corpuri cu centre de simetrie, unde centrul de greutate coincide cu centrul de simetrie și astfel să reducem problema la a stabili poziția centrului de greutate pentru un sistem format din două puncte materiale. Da? Mai concret, deci am împărțit corpul în două dreptunghiuri, practic, ca suprafețe, da? Fiecare având centru de greutate la intersecția diagonalelor și, practic, deci, centru de greutate al ansamblului celor două puncte materiale, deci al întregului corp, ar trebui să se afle, evident, pe undeva între cele două centre de greutate ale fiecăreia din suprafețele delimitate, da? Deci undeva pe acest segment de dreaptă. Dacă continuăm să împărțim altfel suprafața respectivă, da, avem un dreptunghi acum de data aceasta și dreptunghiul acesta mare, da, e figurat cu albastru acolo. Remarcați, la fel, procedând ca mai înainte, centrul de greutate ar trebui să se afle undeva pe segmentul de dreaptă care îl vedeți aici figurat cu albastru, da, și care unește centrele de greutate ale celor două suprafețe delimitate, așa cum vedeți aici.
În concluzie, evident, centrul de greutate ar trebui să aparțină și unui segment de dreaptă și celuilalt, deci e clar că va trebui să se afle la intersecția celor două segmente de dreaptă. Acum o să încercăm să rezolvăm această problemă raportând corpul nostru la un sistem de referință și încercăm să calculăm efectiv în raport cu acel sistem de referință coordonatele centrului de greutate respectiv. Deci, care ar fi problema? Deci, acolo e centrul de greutate pe care l-am identificat mai devreme, da? L-am notat cu G. Deci, problema presupune niște date, da? Observați aici că am notat datele cunoscute, respectiv lungimile respective, L1 aceasta, L2 și celelalte lungimi care o să ne ajute să găsim niște relații concrete pentru poziția centrului de greutate. Da? Mai departe, sistemul de axe pentru care am considerat originea în O, deci axa OX, axa OY, și hai să vedem mai departe. Deci mai departe, evident, cerința problema este să determinăm poziția centrului de greutate în raport cu sistemul de axe considerat, notat aici X, O, Y. De data trecută am văzut că poziția centrului de greutate, coordonatele centrului de greutate, presupune pentru un sistem de două puncte materiale, da? Unde am notat aici, presupune două coordonate, coordonata pe axa X rotată aici cu Y, și coordonata pe axa Y notată cu Y, G, da? M1, M2 reprezintă masele celor două suprafețe, celor două porțiuni ale corpului, da? Deci, practic, am redus și aici sistemul la două puncte materiale. Cele două suprafețe considerate aici sunt următoarele, care delimitează cele două corpuri, da? Deci, aceasta este o suprafață, dreptunghiul acesta, da? Și evident ce rămâne este cealaltă suprafață, deci practic ne referim la masele celor două porțiuni ale corpului delimitate de cele două suprafețe. Bun, și cum știți de data trecută, da, X1 și X2 o să reprezinte coordonatele în raport cu axa X ale celor două suprafețe, la fel Y1, Y2, coordonatele în raport cu axa Y ale celor două suprafețe. Concret, am exprimat în continuare cele două mase, da? Deci, ro am notat densitatea, cu H am notat grosimea comună ale suprafețelor respective, da, avem aceeași grosime, așa cum am făcut precizarea inițial, pe toată suprafața plăcii respective. În rest, o suprafață, evident, e vorba de area triunghiurilor respective, A ori L1 pentru triunghiul pe care l-am fașurat aici, A ori L2 minus A, care reprezintă area celuilalt triunghi. Și mai departe, coordonatele respective, da? De la centrele de greutate. Deci, aici avem evident un centru de greutate, da? Aici avem celălalt centru de greutate, deci, practic, pozițiile lor sunt următoarele, exprimate în raport cu sistemul de axe de coordonate, da? Deci, pentru dreptunghiul, să spunem, porțiunea hașurată, da? X1 reprezintă, deci e clar că e vorba de intersecția diagonalelor, se află la, știm, poziția acestui punct. Deci de-aia am scris aici X1 egal cu A supra 2. La fel, pentru axa pe axa Y, da, se va afla la L1 supra 2. Va fi distanța care se separă față de raport cu axa Y. La fel pentru cel de-al doilea dreptunghi, dreptunghiul nehașurat, da? Deci
poziția este, dacă aici avem lungimea aceasta este L2, da? Scăzând A obținem această latură, da? Și evident, aflându-se la jumătate, de aceea am scris L2 minus A supra 2. Și la fel, Y2 este A supra 2, se vede clar de ce. Bun. N-avem acum decât să înlocuim în relațiile care reprezintă coordonatele pozițiilor centrului de greutate. Hai să vedem asta mai departe. Deci n-am făcut decât să înlocuiesc toate aceste constatări pe care, aceste relații pe care le-am scris anterior și evident să simplific, pentru că densitatea și grosimea plăcii respective fiind aceeași și apărând ca factor comun, să va simplifica. Rezultatul este cel pe care l-am obținut aici. Asigur, relațiile probabil că puteau fi aduse la o formă algebric, să spunem, mai compactă, mai simplă, dar este ok și așa. Deci, în acest mod, putem să precizăm, în funcție de datele problemei, care este poziția centrului de greutate în raport cu sistemul de coordonate ales. Bun, înainte de a rezolva cea de-a doua problemă, vreau să ne întoarcem puțin la lecția, la problema precedentă, pentru că am depistat o mică eroare și n-ați vrea să rămâneți cu ea. Deci aici evident este vorba de YG, nu? Nu e vorba de XG, deci e vorba de YG. Haideți să încerc să-l scriu așa, da? În loc de XG, evident e vorba de YG, de poziția centrului de greutate în raport cu axa Y. Bun. Și acum putem să mergem liniștiți la problema următoare. În ce constă? Constă la fel în determinarea poziției centrului de greutate al corpului pe care îl vedeți figurat aici. Corpul este de fapt un disc cel reprezentat la care suprafața este coloată în albastru, dar un disc circular, dar din care lipsește tot o porțiune circulară reprezentată aici cu alb. Și de fapt problema în asta constă, în determinarea poziției centrului de greutate al unui astfel de corp de asemenea omogen și care are aceeași grosime pe toată suprafața lui. Evident că dacă n-ar lipsi porțiunea circulară de culoare albă, centrul de greutate ar coincide cu centrul discului mare. În schimb, așa apare o problemă. Haideți să vedem cum o rezolvăm. Deci asta este problema pe care, sau mă rog, întrebarea care, al cărui răspuns va trebui să-l găsim în demersul pe care o să-l facem în continuare. Ce am notat? Am notat cu R mare raza discului mare, cu R mic raza porțiunii circulare care lipsește și evident poziția centrului de greutate ale acestui corp în raport cu centrul de greutate al discului mare va fi deplasată spre stânga. Evident că porțiunea, să spunem, din partea stângă atârnă mai greu decât cea din partea dreaptă. Cu o am notat poziția centrului de greutate pe care va trebui să o determinăm și hai să vedem care este ideea de lucru. Ideea este următoarea. La fel vom căuta să împărțim corpul nostru în două corpuri pentru care știm să precizăm poziția centrului de greutate, deci cumva să reducem problema la a determina centrul de greutate al unui corp care al unui sistem format din două puncte materiale. Bun,
unul din corpuri va fi discul mare. Discul mare, numai că practic nu avem toată greutatea discului. Din greutatea acestui disc va trebui să lipsească greutatea porțiunii circulare a orificiului respectiv, care reprezintă orificiul respectiv, ceea ce am și figurat aici. Deci dacă considerăm greutatea întregului disc, atunci va trebui practic să acționăm cu o forță exact în centrul, în centrul porțiunii circulare care lipsește, o forță egală cu greutatea acestei porțiuni, da? Care a fost îndepărtată din discul respectiv și care greutatea a fost notată cu G' și e reprezentată aici cu roșu, iar F este forța care practic cu care va trebui să acționăm în punctul respectiv ca să problema să fie redusă la să fie echivalentă cu problema cu situația pe care o avem noi în realitate. Sigur, mai departe nu ne rămâne decât să scriem condiția de echilibru pentru momente în raport cu punctul O, cu centrul de greutate al corpului respectiv, atât al greutății întregului disc notat aici cu G, da, și care tinde să rotească corpul în acest sens, și al forței F în raport de asemenea cu punctul O, care evident tinde să rotească discul în sens opus. Mai concret, da, va trebui să exprimăm masele celor două porțiuni corespunzătoare lui G și practic al lui G', da, mulțim cu accelerația gravitațională, evident obținem greutățile respective, da, și aici aveți exprimate masele în care pier pătrat mare, pier pătrat mic, evident, reprezintă suprafețele celor două porțiuni circulare despre care am vorbit mai înainte. Cu ro am notat densitatea, iar cu h, nu, grosimea, care am zis că este aceeași pe toată suprafața discului respectiv. Condiția de momente, față, așa cum am spus, momentele lui G și lui F față de punctul O, este scrisă aici, da? Deci CO reprezintă brațul forței față de G, da, în raport cu punctul O, R mare minus R mic, care reprezintă acest segment, plus CO, reprezintă brațul forței F în raport cu punctul O. Nu ne rămâne acum decât să rezolvăm practic această ecuație, da, în care să-l scoatem, să-l determinăm pe CO, e singura necunoscută, da, și vedeți că aici am înlocuit masele, am înmulțit cu accelerația gravitațională, am făcut simplificările de rigoare, da, deci evident că G mic se simplifică, densitățile se simplifică, de asemenea simplificăm prin pi, simplificăm pe h, da, ceea ce rămâne. Evident, vedeți aici, mai putem face încă o operație să descompunem diferența aceasta de pătrate, da? R mic, R mare minus R mic până R mare plus R mic, să simplificăm și rezultatul este cel care îl vedeți aici. Cele două probleme rezolvate anterior au evidențiat o situație care am putea să o numim sau să o încadrăm la compunerea unor forțe paralele. Da? În prima problemă era vorba de sistemul nostru, l-am redus la două puncte materiale și era vorba de două forțe de, care reprezentau în cazul respectiv greutățile, două forțe paralele care au același sens. În problema precedentă era vorba de două forțe de asemenea paralele, da? Dar care aveau sensuri opuse. Haideți să vedem cum putem generaliza o astfel de situație. Sigur că care e problema care apare aici? Că noi nu știm să compunem forțe paralele, nu că nu știm să obținem forța rezultantă. Evident, asta este un lucru
cât se poate de cunoscut. Dar nu știm să determinăm punctul de aplicație al acestei forțe. Nu știm pentru că până acum n-am discutat decât despre compunerea unor forțe concurente. Și ideea este să reducem problema noastră la compunerea unor astfel de forțe. Putem să facem acest lucru? Răspunsul este da, pentru că vă aduc aminte aici de un lucru pe care l-am precizat în lecția trecută, o observație pe care am făcut-o în lecția trecută, care am numit-o teorema lui Van Ion și în care ne spune că dacă asupra unui corp acționează mai multe forțe concurente, momentul forței rezultante este egal cu momentul forței rezultante. Da? Adunând toate aceste momente, o să găsim că are aceeași valoare cu momentul forței rezultante. Și încercăm să ne folosim de această constatare, deci cumva să reducem problema la a compune niște forțe concurente. Iată cum vom proceda. Deci aș vrea să urmăriți un pic ce am scris eu pe foaia aici. Deci, de fapt, am considerat, să spunem că aceasta AB ar fi o bară asupra cărei acționează două forțe, F1 și F2, două forțe paralele care au același sens. Am mai considerat fictiv, ipotetic, că mai acționează asupra barei două forțe care să nu schimbe absolut nimic în starea de echilibru a barei respective, pe care l-am notat aici cu F1 mic și F2 mic, da? Cele două forțe, așa cum am precizat și aici, împreună au, adunându-le, rezultă valoarea 0. Dau o rezultantă egală cu 0. Mai mult decât atât, acționând pe direcția barei respective, nu produc niciun moment de rotație. Momentele de rotație pentru bara respectivă sunt 0. Deci, practic, nu schimbă absolut nimic. În schimb, ne facilitează nouă situația în care, compunând F1 mare cu F1 mic în A și F2 mare cu F2 mic, să obținem două forțe R1 notate aici, R1 mare și R2 mic, care sunt două forțe concurente, pentru pe care știm să le compunem. Ce am făcut mai departe, da? Deci vedeți aici avem, am notat valoarea rezultantei celor două forțe scrisă relația și vectorială F1 și F2, evident aceeași valoare, am putea să spunem că R este egal și cu R1 vector plus R2 vector, da? Același lucru, datorită faptului că F1 mic plus F2 mic este egal cu 0, da? Deci am prelungit dreptele suport ale celor două forțe până când s-au întâlnit în punctul oprim, notat aici, da? Și haideți să vedem cum putem găsi poziția punctului O, care este poziția punctului de aplicație al forței rezultante a celor două forțe F1 paralele F1 și F2, da? Păi o să identificăm niște triunghiuri asemenea. Observați, odată avem acest triunghi, nu l-am mai notat aici, în care are un vârf în O', da? Și în care laturi sunt F, aici l-am luat triunghiul mic întâi, F, unu mare și F1 mic, da? Aceasta este F1 mic, aceasta este F1 mare, care este asemenea cu triunghiul AO'O și hai să scriem efectiv raportul de asemănare, e scris aici, da?
două rapoarte de asemănare care evident sunt, au aceeași valoare, sunt egale, da? Deci F-ul mic pe AO, da? Este egal cu F-ul mare pe OO'. Da? Asta este unul din rapoartele de asemănare și acum vom lua alte triunghiuri asemenea. Triunghiul în care ne apare F2 mare, da? Ca latură. Deci observați, aici este triunghiul acesta în care o latură este F2 mare, cealaltă este F2 mic și care este asemenea cu triunghiul O'OB, scriind de asemenea raportul de rapoartele de asemănare și egalitatea lor, deci avem F2 mic supra BO, da? Egal cu F2 mare, da? Supra OO'. Împărțind cele două relații, rezultă de fapt ce avem în continuare, da? O relație care ne permite să determinăm poziția punctului O în raport cu segmentul AB. Deci asta este situația în cazul forțelor care sunt paralele și care au același sens. Forțe paralele care au sens opus. Da? La fel ca și în cazul precedent, deci am considerat același, să spunem, aceeași bară rigidă a AB. Cele două forțe sunt F1, da? Și F2, două forțe paralele, în schimb, care au sensuri opuse. La fel, ca să reducem problema la compunerea unor forțe concurente, am reprezentat forțele F1 mic și F2 mic, forțe care împreună dau o rezultantă egală cu 0, da? Evident, R egal cu F1 plus F2 și rezultanta, deci sunt lucruri pe care am spus că evident știm să le determinăm și valoarea rezultantei știm să le determinăm, da? Cu R1 am notat rezultanta dintre F1 mare și F1 mic și la fel cu R2 rezultanta dintre F2 mare și F2 mic. Am prelungit dreptele suport de asemenea ale forțelor concurente și observați că se întâlnesc aici în O'. Evident, punctul a cărei poziție dorim să o determinăm este notat aici cu O, deci ăsta ar fi de fapt punctul de aplicație al rezultantei celor două forțe paralele și de sens opus F1, F2. De asemenea, o să identificăm niște triunghiuri asemenea. Deci, odată avem triunghiul OAO', da? Care, așa cum remarcați, este asemenea cu acest triunghi pe care îl hașurez eu acum, da? În care componente laturi sunt odată F1 mare și F1 mic, da? Scriind de asemenea rapoartele de asemănare și egalându-le, da, avem F1 mic supra OA, da? Ăsta este F1 mic, ăsta este OA, da? Egal cu F1 mare supra aceasta e, ăsta e F1 mare, asta este latura supra OO'. Da? Deci ăsta este un raport. Acum trecem la un triunghi în care apar celelalte forțe F2 mare și F2 mic, da? Forțe care presupun asemănarea triunghiului O'OB, da? Cu triunghiul în care apare, iată-l aici, da? În care apare, o să-l hașurez și pe el, deci triunghiul acesta mic, da? Ok? În care apar dreblaturi F2 mare și F2 mic, da? Scriind de asemenea
egalitatea rapoartelor respective, avem F2 mic supra, da, ăsta este F2 mic, egal, la fel și ăsta de aici, supra OB, da, și F2 mare, da, care este această latură, supra O'. Da? Împărțind de asemenea cele două rapoarte, rezultă în final relația care ne dă poziția punctului O, care reprezintă, așa cum am spus, punctul căutat, punctul de aplicație al forței rezultante corespunzătoare forțelor F1 mare și F2 mare. Problema care urmează este o problemă cu caracter experimental. Observați aici că am și denumit o metodă experimentală de analiză frecării la scripete. În fapt, despre ce este vorba? Haideți să mărim puțin imaginea ca să putem vedea și textul. Da? Deci este vorba de un scripete fix care, așa cum știți, se rotește în jurul unui ax. Da? În imaginea atașată, observați figura, discul, axul și scripetele fix. Ce își propune în fapt problema? Își propune să analizeze frecarea dintre disc și axul în jurul căruia se mișcă, în condițiile în care discul se află în echilibru mecanic, și anume în acel echilibru mecanic în care de fapt putem vorbi de o forță de frecare maximă dintre disc și ax. De aceea cele două greutăți care acționează asupra corpurilor aflate suspendat, care sunt suspendate de firul trecut peste discul respectiv, sunt diferite. În problemă vedeți că este presupus G1 mai mare decât G2, condiția în care discul încă își păstrează starea de repau, sigur la cel mai mic impuls ar începe să rotească în sensul coborârii lui G1 și evident al urcării lui G2. Ce mai este cunoscut? Este cunoscută raza discului respectiv și raza axului, notată cu R mic. Problema mai presupune încă o condiție pentru modelarea respectivă, condiție în care discul nu este foarte bine strâns în jurul axului respectiv și are posibilitatea unui mic joc, astfel încât putem presupune pentru formalismul fizic, pentru modelare, că de fapt contactul între disc și axul în jurul căruia se rotește se face de-a lungul unei drepte. Privit în plan, se face în jurul unui punct. Deci este singurul loc în care are loc contactul dintre disc și axul său. Și cerințele sunt, vedeți aici, A mic, să reprezentăm forțele respective, este, și evident să justificăm răspunsul, este o cerință care ne va ajuta să rezolvăm și punctele următoare, să determinăm forța de frecare la alunecare dintre disc și axul respectiv, poziția punctului de aplicație al acestei forțe și, evident, în final, de ce depinde coeficientul de frecare la alunecare. Bun. Evident că este o problemă de echilibru mecanic. Haideți să începem cu primul punct. Deci primul punct ne propune să vedem, să reprezentăm și evident să vedem unde acționează acele forțe. Aparent am fi tentat să ne gândim că, sigur, în afară de cele două greutăți prin intermediul cărora și a tensiunilor mecanice, evident, din fire, care acționează asupra discului, tot asupra discului acționează și o forță de frecare la alunecare ca urmare a
reacțiunii axului asupra discului. Am fi tentat să presupunem că această reacțiune este are direcția care conține oricum centrul axului și este pe direcție verticală. Așa cum este remarcat aici, da, în reprezentarea din stânga, și este făcută precizarea, situația este imposibilă. De ce? Pentru că dacă am face un simplu echilibru al forțelor, am constatat că pe verticală, sigur, ar exista posibilitatea unui astfel de echilibru, dar pe orizontală vedem că avem doar forța de frecare care nu mai este echilibrată de nicio altă forță. Ce presupune asta? Presupune că, de fapt, acest punct de aplicație al reacțiunii, deci, practic, contactul dintre disc și axul jurul căruia se rotește, nu este ca în imaginea din stânga, ci este cumva excentric. Observați imaginea din dreapta, deci ca să poată fi îndeplinit o astfel de condiție, ar trebui să considerăm ceva de acest gen, în care reacțiunea să ne dea o componentă pe direcție orizontală, care ar putea fi, evident, echilibrată de forța de frecare. Pe verticală, evident, condiția de echilibru rămâne în același context, deci este posibilă. Deci e clar că ăsta ar fi modelul sau, mă rog, formalismul teoretic pe care ar trebui să-l presupunem pentru ca situația să fie posibilă. Mi-am permis să vă și ilustrez așa ceva. Acum, atât ca să mai destindem un pic, să spunem așa, atmosfera, sigur, dacă ar fi să mai iau după cum se spune la televizor, aș trebui să spun că imaginile, atenție, că imaginile care urmează vă pot afecta emoțional. Sigur, nu cred că e cazul, pentru că una la mână e vorba de o singură imagine, care o să vă arăt și o să o discutăm, și în al doilea rând chiar ar fi o afectare pozitivă, în sensul în care v-ar ajuta să rezolvați în continuare problema și să înțelegeți de fapt despre ce este vorba. Deci am încheiat paranteza, haideți să vedem imaginea respectivă. Să șterg întâi ce am făcut mai devreme, o să măresc puțin, deci am încercat să fac în condiții evident de acasă cumva dispozitivul respectiv. Observați că am scripetele respectiv este de fapt un inel care se află pe axul gâtului unei sticle de plastic, da, de care am suspendat într-o parte o monedă de 50 de bani, în cealaltă o monedă de 50 de bani plus o monedă de 10 bani, deci e vorba în stânga de G1, în dreapta de G2. Ce vreau eu să remarcați? Că într-adevăr lucrurile stau așa cum le-am presupus în problemă și observați, vă rog, că într-adevăr, iată, contactul dintre, să spunem, discul respectiv care e figurat de acest inel verde, da? Și ax, care este gâtul sticlei, vedeți că este excentric. Uitați-l aici. Da? Deci, până la urmă, modelul care l-am presupus din punct de vedere teoretic, iată, coincide cu ce se află în realitate. Bun. Hai să trecem mai departe la următorul punct, în care ni se cere să determinăm forța de frecare la alunecare dintre discul respectiv. Evident, n-am mai făcut presupunerea, discul respectiv este presupus de greutate neglijabilă, astfel încât să nu apară, să trească, să luăm în calcul, nu știu ce, moment de inerție al discului. Deci, în raport cu celelalte forțe, greutatea lui este absolut neglijabilă. Hai să vedem care este rezolvarea la punctul P. Este o rezolvare foarte simplă și ține de a pune o condiție de echilibru mecanic la rotație față de centrul axului. Da? Ce forțe, evident, acționează? Acționează G1, da? G2 și forța de frecare. Da? Și iată momentele determinate de fiecare din aceste forțe, deci momentul lui G1, momentul lui G2, și momentul forței de frecare, care
condiția pe care am scris-o direct scalar și care ne permite, evident, să determinăm forța de frecare în funcție de datele care ni s-au oferit în problemă. Bun, următorul punct se referă la determinarea poziției punctului de aplicație al forței de frecare despre care am făcut vorbire. Deci punctul C, nu, determinarea poziției punctului de aplicație. E vorba doar de a aplica condițiile de echilibru la translație, deci pentru forțe. În dreapta aici vedeți că am reprezentat doar forțele care ne interesează și pentru care va trebui să scriem aceste condiții, incluzând evident și cele două greutăți corespunzătoare maselor suspendate la capetele firului, da? Deci raportate cele forțe respective la un sistem de două axe rectangulare X și Y. Practic va trebui să scriem aceste condiții pentru fiecare axă respectivă, adică pentru componentele pe axa X, pentru componentele pe axa Y și de fapt asta avem scris aici, iată, asta e relația care ne arată echilibrul pe care îl fac componentele reacțiunii și a forței de frecare pe axa X, deci asta ar fi componenta reacțiunii pe axa X, asta ar fi componenta forței de frecare pe axa X, da, care își face echilibru și condiția de echilibru pe axa Y, în care avem, iată, reacțiunea pe axa Y, da, componenta reacțiunii pe axa Y, de asemenea componenta reacțiunii pe axa Y a forței de frecare, la care evident se adaugă cele două greutăți, G1 și G2. Da? Exprimând componentele respective pentru forța de frecare în funcție de forța de frecare și unghiul alfa, este relația următoare, același lucru pentru componentele reacțiunii pe cele două axe în funcție de reacțiune și unghiul respectiv, obținem în final o relație prin care exprimăm reacțiunea în funcție de forța de frecare și unghiul respectiv. Înlocuind componentele respective, da, lucru care e făcut în relația care urmează, obținem în final pentru unghiul alfa, evident exprimat printr-o funcție trigonometrică, obținem dependența lui în funcție de datele cunoscute, respectiv cele două raze și cele două greutăți corespunzătoare corpurilor suspendate de capetele firului. Deci cam ăsta este punctul C și în sfârșit ultimul punct, punctul D, în care ni se cere să determinăm coeficientul de frecare la alunecare dintre disc și axul respectiv. Da, iată rezolvarea aici, rezolvare care este foarte scurtă și e practic legată direct de această relație. Da? În ea am înlocuit de fapt forța, aici, forța de frecare se vede și cos de alfa pe sin de alfa este porțiunea asta de aici. Rezultă o relație, după care din relația respectivă nu determinăm coeficientul de frecare la alunecare, fiind vorba de forța de frecare maximă, nu, forța de frecare de tipul mu ORN și vedeți, rezultă până la urmă în final dependența coeficientului de frecare la alunecare de datele problemei. Spuneam că este o problemă experimentală, sigur că voi veți putea face mai multe determinări în acest sens, în sensul în care puteți modifica G1 și implicit G2 astfel încât să păstrați situația de echilibru corespunzătoare forței de frecare maximă care acționează între disc și axul respectiv și astfel să obțineți chiar o dependență, va fi o dependență liniară care va permite un calcul mult mai bun din graficul respectiv al coeficientului de frecare la alunecare. Și în sfârșit o ultimă problemă pe care am intitulat-o solid rigid aflat în echilibru mecanic. Pe scurt, despre ce este vorba? Este vorba de un cor rigid care se sprijină pe un alt corp
și pe o suprafață orizontală. Corpul respectiv este figurat în figură cu galben. În următoarele condiții, condițiile în care frecarea la contactul dintre corpul rigid și corpul pe care se sprijină, figurat aici cu albastru, este neglijabilă. Ăsta este și motivul pentru care am precizat aici că avem coeficientul de frecare la alunecare la suprafața de contact aproximativ egal cu 0. Da? Și la celălalt capăt al barei respective, frecarea nu este neglijabilă, este de fapt, ăsta este și motivul pentru care am precizat că avem un coeficient de frecare la alunecare diferit de 0. Și dimensiunile corpurilor care sunt precizate aici, cu H este notată această înălțime și cu el lungimea corpului rigid aflat în echilibru mecanic, care ne interesează de fapt. Evident, cerința este să determinăm coeficientul de frecare la alunecare între corpul rigid și suprafața orizontală în condiția în care el se află la limita alunecării. Ori în această condiție știm că putem vorbi despre o forță de frecare maximă care acționează la suprafața de contact dintre corp și suprafața în raport cu care tinde să alunece. Evident că este vorba de a scrie niște condiții de echilibru mecanic pentru solidul rigid. O astfel de situație, de pildă, în realitate am putea o întâlni dacă, să zicem, discutăm de o scară care se sprijină în acest fel pe suprafețele, suprafața orizontală și pe suprafața unui corp. Bun. Vedeți aici reprezentate forțele care o să ne trebuiască. Da? E vorba de greutatea corpului, figurată aici cu roșu, reprezentată în centru pe greutate, aflat corpul fiind omogen și având aceeași configurație geometrică pe toată lungimea lui, acționează chiar la jumătate. E vorba de reacțiunea în punctul de superior de contact notată cu N2, alt frecare n-avem acolo și evident la suprafața de contact dintre corp și suprafața orizontală avem pe lângă reacțiune, avem și forța de frecare la alunecare. Bun, nu avem decât să scriem condițiile de echilibru mecanic. Aici este scrisă condiția de echilibru mecanic pentru momente la rotație. Da? Observați că această condiție este scrisă față de acest punct, față de punctul pe care se sprijină corpul respectiv, deci momentul lui N2, care evident tinde să rotească față de acel punct corpul în acest sens, în sens opus, greutatea tinde să rotească corpul, deci ca atare scalar cele două momente sunt egale, ăsta este momentul greutății, da? De unde putem determina cât este N2, cât este reacțiunea N2 în funcție de, mă rog, de datele care le avem. Mai departe, o să scriem o condiție de echilibru mecanic sau condiție de echilibru mecanic pentru forțe. În primul rând, o condiție de echilibru mecanic pentru forțele pe direcție verticală. Avem greutatea componenta lui N2 pe direcție verticală, da? Și N1. Deci o primă condiție de echilibru mecanic pentru forțe. Forța de frecare pe care o putem exprima și pe ea în funcție de, fiind vorba de forța de frecare la alunecare maximă, putem să folosim această relație, da? Și condiția de echilibru pe orizontală, care înseamnă că forța de frecare, da, trebuie să fie egală cu componenta orizontală a lui N2. Deci acestea fiind condițiile de echilibru mecanic pentru forțe. Mai departe, nu avem decât să înlocuim datele respective, deci observați că l-am exprimat pe mu din relația anterioară și în final obținem în funcție de datele cunoscute, sigur G
la numitor este factor comun și putem simplifica prin ce, și astfel ne rămâne o relație efectiv doar în funcție de lungimile respective și de unghiul alfa, care reprezintă unghiul sub care este înclinată bara față de, de suprafața orizontală. Cam acestea sunt lucrurile pe care am dorit să, să vi le prezint astăzi. Sfatul meu este să exersați în continuare și să alegeți probleme fie din manualul vostru, fie din alte culegeri. Sunt o sumedenie de culegeri în care găsiți probleme legate de echilibru mecanic al solidului rigid. Ce pot să vă spun? Să auzim numai de bine și la revedere!